De ce o companie existentă și mai ales una care are și angajați, spunem că are nevoie de un audit? De foarte multe ori se pierd bani din companie prin diferite modalități din care nu ne dăm seama. Același exemplu este ca și cum ați avea contul personal și dacă analizați pe aplicația voastră din bancă, o să găsiți foarte multe subscripții de care cel mai probabil nici nu aveți nevoie, dar ele sunt achitate lunar din contul vostru. Același lucru se poate întâmpla și pe compania voastră. De aceea este nevoie ca odată la ceva timp să aveți acest audit, să vă puteți reevalua toată activitatea, toate intrările, toate cheltuielile, unde puteți fi mai eficienți, cum vă puteți eficientiza, care este profitul real al companiei, dacă sunt oportunități de investiție în companie și pentru următoarea perioadă de timp. Da? Sunt foarte multe detalii care v-ar putea ajuta în acest sens ca să vă creșteți și să vă dezvoltați afacerea. De aceea noi nu suntem doar contabili pentru tine, dar suntem și un partener de business care să te ajute să treci afacerea ta către următorul nivel. Pentru o consultație gratuită aveți aici numărul atașat.